Am discutat despre relațiile din familie. Probabil cel mai important lucru și text l-ai menționat mai devreme este iertarea conjugală. Cred că asta e una din cele mai mari nevoi din familiile noastre, să fim iertați și să putem acorda iertare. Iertarea este cu adevărat în centrul și inima creștinismului. De aceea a venit Iisus. Pentru asta a murit El pe cruce. Desigur, pe cruce El a spus: Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. Așadar, însăși esența a ceea ce înseamnă creștinismul este iertarea. Când ajungem la viața de familie, ne dăm seama că iertarea are o importanță majoră și mai ales în zidirea relațiilor pe care le avem cu cei din jurul nostru. Și cu cât ești mai apropiat de o persoană, am descoperit că și să nu mă înțelegeți greșit, rănile cele mai adânci vin de la oamenii pe care îi iubești. Pentru că iubești atât de mult și atât de profund, resimți atât de puternic rana. De aceea, în orice căsnicie, chiar în cele bune, de fapt, cu cât mai bună este căsnicia, probabil cu atât mai adâncă este rana. Când spun că trebuie să ierți și să fii iertat, asta nu înseamnă că nu ai o căsnicie bună, ci iertarea trebuie să se găsească în chiar centrul și esența tuturor lucrurilor. Asta este convingerea mea și vreau să vă lansez o provocare. Cât de important a fost iertarea în relația voastră, din perspectiva voastră? Deci, cât de importantă este iertarea? Cred că e așa cum ai spus. În orice căsătorie, în orice relație, trebuie să existe iertare. Fără ea, nu cred că am mai fi căsătoriți. E vital să existe iertare în căsnicie. În viață treci prin multe. Vor exista suișuri și coborâșuri și dacă vrei să existe intimitate și să mergi mai departe, trebuie să înveți să ierți. Sau vă veți îndepărta și doar veți coexista. Nu aceasta este ideea căsniciei. Kelly, vreau să te întreb ceva legat de asta și să-mi spui dacă greșesc în această presupunere. Dar de multe ori când cresc fetele, li se prezintă ideea că va veni un cavaler într-o armură strălucitoare și cred că acea idee rămâne în subconștientul tău. Apoi, dintr-o dată, îi vezi defectele și vezi că nu este acel cavaler în armură strălucitoare, e doar un tip obișnuit. Deci, cum treci peste dezamăgire? Apare iertarea sau doar o acceptare resemnată? Da, cred că este ceva. Ne uităm la televizor, vedem căsnicii și idealizăm imaginea căsătoriei, dar mai apoi ne dăm seama că e muncă grea. Înseamnă să fii hotărât și să iei decizii dificile, înseamnă uneori să fii dezamăgit de oameni. Da, e o provocare, dar e important să știi că așa trebuie să stea lucrurile. Nu e ca în povești cu cavaleri și prințese. Nu așa a intenționat Dumnezeu lucrurile. Suntem împreună pentru a ne ajuta reciproc să devenim ca Hristos. De aceea trebuie să ne schimbăm perspectiva cu privire la căsnicie. Îi mulțumim Domnului că ne-a dat ocazia să creștem împreună cu celălalt. Dar să fim conștienți că este muncă grea. Nu trebuie să abandonăm, pentru că lucrurile nu sunt așa cum le prezintă Hollywoodul. Da, da. Dave, tu ce părere ai? Aș vrea doar să completez puțin. Ai zis bine că intrăm în căsnicie cu așteptări, dar așteptările nu sunt împlinite. Și e un proces în care devii puțin obosit, poate ceva mai cinic. Mi-aduc aminte acum de un citat faimos al lui Abraham Lincoln. Marele președinte american a spus așa: dacă te uiți la oameni și vrei să le găsești defecte, cu siguranță le vei găsi. Totul ține de perspectiva ta. Și dacă te uiți la un om care a greșit față de tine și după ce a greșit odată, se întâmplă din nou și din nou, greșeala rămâne în mintea ta și îți aduce aminte. Te agăzi de acea greșeală în loc să renunți la ea. În limba greacă avem pentru cuvântul iertare o combinație. Sunt două cuvinte și unul din ele înseamnă să alungi. Când ierți, înseamnă că dacă ierta cu adevărat, nu te mai agăzi de lucrul acela. L-ai alungat la crucea lui Hristos. El te-a iertat, tu ai iertat. Și apoi trebuie ca să dispară. Cred că și iertarea are de-a face cu perspectiva. Înseamnă să eliberezi și să ai perspectiva prin care vezi binele din om, nu rău. Hai să vedem și reversul medalii. Am avut un prieten care era un mare om al rugăciunii și care învăța despre rugăciune. A fost o binecuvântare reală pentru mine. El a spus că atunci când ești criticat sau când cineva vede ceva la tine, dacă ai perspectiva că ei ar putea ști adevărul, tot adevărul și numai adevărul, asta ar fi mult mai rău decât critica lor. Acesta este un duh de smerenie, când ești conștient cine ești cu adevărat. Până la urmă,
Ce ne împiedică de la asta, Tex? Care crezi că este cea mai mare piedică din calea iertării? Ce zici? Pentru mine este egoismul. Uneori sunt egoistă și vreau ca lucrurile să fie așa ca mine. Și dacă tu le faci altfel, construiesc bariere și piedici. Poate m-ai rănit tu. Sau eu pe tine și pot alege să iert sau să nu te iert. Dacă mă agăți de asta, mă rănesc pe mine, dar nu numai pe mine, ci și pe tine. Și așa afectează relația mea cu Isus dacă eu nu te iert. Da, știi, în cele mai multe cazuri când nu iertăm, nu rănim cealaltă persoană. Da. Cu adevărat cred că ne rănim doar pe noi înșine. Singurul mod în care rănim cealaltă persoană din relație este că există o barieră, Bariere? un zid care se înalță în relație atunci. Ce anume v-a ajutat pe voi ca să vă iertați? Nu cred că iertarea vine într-un mod firesc. Aș putea chiar spune că vine supranatural. Dar ce anume vă ajută să iertați cu adevărat atunci când sunteți răniți? Noi vedem că de multe ori apare o problemă. Dar e o problemă dincolo de problemă. S-ar putea să existe o izbucnire, o mânie sau orice altceva. Dar nu asta e. Rădăcina problemei este ceva mult mai adânc. Trebuie căutată rădăcina problemei. Dar cel mai bun timp să rezolvi nu e atunci când fierbi, doar când lucrurile s-au calmat. Și ca să te poți liniști, să ieși din starea aia când ești plin de nervi. Te retragi, stai un pic singur, te rogi, orice altceva. Și apoi, în sinceritate, vă întoarceți unul spre celălalt ca să puteți vedea, cu inimă sinceră, interesul celuilalt. Și discutați care sunt de fapt lucrurile care au declanșat măreața explozie și v-au făcut pe fiecare să vă aflați în poziții de apărare. Pentru că, de foarte multe ori, este o problemă dincolo de problemă. Nu este doar o simplă manifestare. Necazul ascuns e adus la lumină și trebuie să vină iertarea. Acum vreau să adaug ceva la această temă pe care ai amintit-o. Asta nu a fost o problemă pentru noi, dar știu că este o problemă pentru mulți oameni. Și anume, unii oameni au dificultăți în a discuta unul cu altul. Cu alte cuvinte, pur și simplu explodează și își pierd cumpătul. De aceea, ca să ai acea discuție prin care ajungi la lucrurile din adânc, este dificil deoarece rana și durerea sunt profunde. Unul din lucrurile pe care noi le-am recomandat cuplurilor care ajung aici este să meargă într-un loc public și să discute aceste lucruri. Luați masa în oraș, cu alte cuvinte, mergeți undeva unde vă veți jena să ridicați vocea și să țipați pentru a putea avea o discuție rezonabilă referitoare la aceste lucruri într-un mod corect și cred că asta ne-ar fi de mare ajutor. Pentru că uneori când vorbiți despre problema de dincolo de problemă, asta poate fi destul de dureros. Astfel că avem nevoie să fim într-o situație în care nu vom striga sau țipa unul altul. Trebuie să asculți și să vorbești. Deci ascultarea, considerați că a asculta e un lucru foarte important? Da, și în concluzie, spune Da, mama. fără să judeci. Doar spui, bun, iată la ce mă gândesc. Sigur, totuși trebuie să ascult ce spune celălalt și încă din inimă. Dacă el vine la mine și spune, ți-am vorbit dur sau te-am rănit prin ceea ce am spus, trebuie să ascult și să spun, bine, Doamne, dă-mi harul să-l iert. Și invers. Da, asta a fost de curând. Da, seara trecută. Seara trecută, așa este. Niciodată nu treci de asta. Este ceva ce rămâne mereu în viața noastră și trebuie să găsești în fiecare zi câte o soluție. Iertarea este de o importanță majoră, iar eu aș adăuga la asta că dacă vrei să ai o relație de durată care să crească, trebuie să înveți să ierți, să fii iertat, să cauți iertarea și chiar să te smerești. Harul este acordat inimii smerite și merge până la acel duh de smerenie care ne ajută să iertăm și să fim iertați.